Sage. Smell like a shit. Bravo. Hai, fugi. Fugi, mă. Hai, fugim. Unde sunt trenurile salvețate? L-am întregat pe frate. Fă! Zâmbește. Uite ce cald vine acum. Aici era ca pe la vântul de jos sau de sus, nu mai știu. Și aici e mai frig, ia uite-te. Frate, copil, s-a frig aici, mă. Ei, a deschis bolul. Jamie! Ia fă flicul tu. Fă tu flicul. Da, faci și flicul. Ia zi menia hoza. Menio, hoza. Uite ce proastă e. Lași tu din gură. Dar nu știu unde ajunge filmarea asta, măi, prietene. Bă, dar ești chior? Păi, era să dau peste tine. Hai, da, peste ea mergea ta în O vezi tu pe YouTube, pula mea. E trei pe cer? Nu cer. Nu. Merge spre Galați. Nu se...